Eu cred că pe baza ceea ce am citit din Scriptură o viață, sau acum jumătate de viață, și pe baza ceea ce am trăit cu mama, cu tata noastră, pot să spun cam care a fost viața lui Isus din zonele întunecate pe care nu le cunoaștem, de la vârsta când a venit din Egipt. Ce a fost în Egipt și apoi până la 12 ani a fost dus la templu, la vârsta de 12 ani când a făcut bar mitzva și apoi până la 30 de ani când s-a dus și a postit și a început să predice. După aia, în 3 ani jumate era mort și a înviat ca la cer. Deci, în primul și în primul rând, eu cred că probabil că mama lui, Iosif, așa, i-au arătat piramidele. Și o să vezi, în piramide sunt regi, faraoni, care ne-au chinuit poporul și ne-au vorbit Moise și așa. Deci vreau să zic că toată viața lui Isus a fost în jurul lui Moise, a legii, dar și a altor, de exemplu, culturii arabe, sau culturii mazdeene, adică culturii persilor. Să uităm că au venit magii și au adus lovele strong, dacă nu erau muritori de foame, până în Egipt. Bun. Și eu o să spun. Și au arătat Sfinxul și au zis, vezi, în piramidele mari, că sunt cam patru piramide, ca cum sunt și profeții. Deci sunt trei piramide mari, e una în trepte, poate cea mai veche, a patra, și mai sunt morminte mai mici. Deci cum ar fi Biblia, asta e Biblia, sunt profeții mari, Isaia, Ieremia, Ezechiel, Daniel, aia mici, iar tu ești acest Sfinx, care deja te duce cu totul alte dimensiuni, Sfinxul Teban. Sfinxul lui Oedip. Bun, apoi când s-au întors acasă, eu cred că tatălui era un fel de esen. Adică un fel de meșteșugar, tâmplar, pocăit, care nu putea să-l învețe pe Isus decât două lucruri, dar cele mai esențiale. Tâmplăria, că avea să fie pus pe o cruce de lemn, probabil, poate lemn chiar de salcâm, și ce scria Sfintele Scripturi, pentru că asta era datoria, și asta îi datoria în orice Biblie, părinții să-și învețe în fiecare zi de la sculare până seara ce scrie în legea lui Moise. Dar oamenii nici măcar nu mai au Biblie în casă. Nu interesează, nu cred în Dumnezeu. Ascultă rock, fac orice altceva. Numai să-și învețe odraslele în legea lui Dumnezeu, asta în niciun caz. Bine, nu zic că toți, dar acum deja începe un fel de, iarăși, de apostazie. În secolul XIX s-au apostaziat oamenii pe bază de sărăcie. Acum se apostazează pe bază de bogăție și de moarte. Nu, noi suntem ai Domnului, să sperăm. Dar, apoi mai departe, deci eu cred că, și zice că s-a întors cu ei la Nazaret și că creștea tot mai mult în statură și așa și că le era supus și era tot mai plăcut oamenilor din comunitate. Deci în sensul că ca să fii plăcut oamenilor din comunitate trebuia să fii plăcut mai întâi rabinilor din comunitate și atunci înseamnă că el era un fel de tip din ăla de yeshiva, școală, un gimnaziu
biblic. Era seminarist, ca și Stalin, înțelegi? Nu, ce vrei să zic? Deci toată viața lui Iisus, de acolo știu el Scripturile. Nu știu că a avut un maestru special, personal, pe care poate îl plătea. Nu, el se ducea în adunare, stătea la etaj sau cu democrații și acolo asculta legea lui Dumnezeu. Și-o băga, până băgat-o la cap. Că nu avea acasă Biblie, nu avea așa ceva. Biblie era la sinagogă. Auzind-o și ce i-a spus Tasul, ce i-a spus Măsa, atunci s-a prins ceva de el. Că dacă nu, nu făcea nicio brânză cu Evanghelia. Cum ar fi fost să vină Iisus Hristos să zică, bă, vezi că eu sunt Fiul Dumnezeu, dar eu habar n-am de Biblie. Nu știu cine e Moise, cine e Ilie. Hai că te-am pupat. Pace!